Din ciclu iarbă crescută în asfalt în Ploiești, vă prezentăm în continuare copaci crescuți în asfalt, tot în Ploiești, tot pe o stradă proaspăt asfaltată. Strada se numește strada Ceaclău, exact se vede, așa, din Ploiești, asfaltată de vreo lună de zile. Sunt pe stradă, trec mașini, să ne întoarcem. Uitați-vă copacii crescuți. Uitați-vă cum am împușcat asfaltul proaspăt. Probabil că după ploile astea deosebite trebuie să crească și copaci. Uite, aici sunt tăiați, e tăiat lumea probabil. Și uitați-vă pe carosabil lângă bordură. Asta este pe trotuar, aici e pe trotuar, așa, și asta este pe... Asta e pe asfalt. Deci aici, teoretic, e o trecere de pietoni. Așa. Așa trebuie. Asta e crescută lângă bordură. Ia. Deci. Uitați-vă ce marță. Diferent. Da. Uitați-vă cât mai guloaie a ieșit. Deci a asfaltat direct peste, n-au oraș chetan, n-au nimic, știind că sunt copaci în zonă. Uitați și pe ăsta ce deosebit, aici o să iasă unul, ceva deosebit, o să iasă un alien pe aici, cred că. Deci, deosebit de interesant se întâmplă în România. Da? Deci vorba lui Mircea Badea, trăie în România și ăsta ne ocupă tot timpul. Cam atât, momentan.